așteptarea. Când vei veni acasă să mă iei, aș vrea să mă găsești în pace. Să nu împart nici avuții, nici bani, să nu nedreptățesc pe cei sărmani. Aș vrea atunci să am atâta pace. Când printre zorii zilei să cobori, aș vrea să mă găsești cântând cântarea ce ți-am cântat, Iisus, de atâtea ori, cu doruri adunate în lacrimi și fiori. Aș vrea și în zorii aceia să îți cânt cântarea. Să te cobori pe strunele de har, să te zăresc pășind pe cărăruie și împodobindu-mă să-ți ies în prag, să te cuprind, iubitul meu cel drag, când vei veni călcând pe cărăruie. Sau poate soarele torit de la amiaz va dogorâ pustiitor pământul, aș vrea să simt în revărsarea lui o apropiere sfântă a cerului, cum leagă veșnicia cu pământul. O, poate că va fi la sfințit când pe la geamuri se aprind candele, printre copacii amorțiți de somn, te voi vedea al inimii meu, Domn. Cândva într-o seară, când se aprind candele, și printre stele vom călători îngemănați până ori apare zorii, spre galaxii ce nu se văd de aici, pe brațe atunci tu să mă ridici, călătorind până ori apare zorii. Din vale nu se văd acele culmi ce pașii noștri atunci vor străbate, sunt stări de har, al cerului parfum, sunt mai presus de tot ce simt acum, dar sunt atât de îndepărtate. Printre coline, glasuri de copii s-or auzi cântând a bucurie. O primăvară nouă s-a ivit cu ramuri încărcate de petale viorii. Va fi atunci atâta bucurie. Când vei veni acasă să mă iei, va fi în zori, spre seară sau amiază. Nu știu momentul, dar aș vrea nespus să pot ieși înaintea ta, Iisus, cu inima și mintea mereu trează, în pace și cu sufletul curat, cu duhul liniștit și în veghere, oricând ar fi, să-ți pot ieși în prag, să alerg spre tine, mirele meu drag, ca într-un zbor din morți prin înviere. Și veșnicia care va veni să fie sărbătoarea nunții noastre, căci din pustiul nopților târzii vom fi împreună pentru veșnicii, va fi eternitatea sărbătorii noastre. La pieptul tău mă odihni de plâns, de dorul care în mine astăzi zace. Acum privesc spre cer și așteptând, aș vrea să știi că poți veni oricând. Și când tu vii să mă găsești în pace. Amin.